Bună ziua tuturor! Facem asta. Copilul. Batem, să mutăm la C3. Asta e bună. Deschiderea italiană. Mută acolo. Noi deschidem așa. Noi luăm nebunul. XX. C3. La pionul e o capcană. Mare ce trebuie să facem noi. Asta. Deci trebuia neapărat să deschidă nebunul aici. Deci facem asta. Deschidere surprinzătoare. Wow, ce făculiță! Ori iau tura, ori iau regi. Îmi dă macii. Trebuie să ne apărăm. Apărăm câmpul ăla. Cred că știu ce să apăr. Nu mă pun acolo. Trebuie neapărat să gândesc ce. N-are nicio problemă că fac rocada. Și acum am și tura la apărătoare. A scăpat. Îi dăm un șah. Surprinzător. Atunci, dacă nu face asta adversarul, noi facem o capcană surprinzătoare. Îi amenințăm turnul și nebunul. Capcană bună. Gândiți ce vrea să... O să iau regina. Am mutat asta. Noi luăm regina. Ce este bine, rău de tot. Întâi să-i luăm... Nu, e calul acolo. Iau turnul. El mută acolo. Nu. Noi luăm pionul. Și amenințăm calul. Capcană mare. El o să mute aici. El a mutat acolo. Și noi mai câștigăm un pion. Îi dăm șah. Mutat acolo. Mai întâi îi dăm șah cu regina. Să deschidem regina. Șah. E foarte bine. M-am făcut. Am mutat acolo. Șah. Meciul meu e cam interesant. Voi să-i fac pericol. Adversarul. După aia va muta aici. După aia mai dăm un șah.
Da, îi dăm șah. Am mutat acolo. După aia mutăm aici și îi blocăm diagonala. Poate să facă rocada nimic. Dacă el mută acolo, noi mutăm nebunul aici și sună periculos. Dacă avem regine, e periculos. El mută acolo, noi după aia mutăm nebunul acolo. Poate să mute acolo. Și a dat nebunul pe gratis. Măcar îmi ia și el nebun. Dar nu mi l-a luat. L-a amenințat cu mata acum. Am dat acolo. Mat.